Salutare lumea și bine ați venit pentru un nou videoclip de Minecraft. Și da, suntem la 11-lea episod. Am jucat un pic în off, am făcut casa și am pus, mi-am pus tabla de craft și furnace-ul aici. Eu iau niște flori albastru ca să... Da, și ca de obicei suntem alături de T-Rex sau T-Rex. Salut toată lumea. Și da, nu uitați să vă abonați și să dați like-uri. Hai să începem. Îmi trebuie doar o foaie, da. Eu mă duc iar să iau un pic de lemn. Doar o foaie, da, să te intră. Cam trebuie lemn. Ți se pune lenă? Da, nu, lemn. Da. Și Am văzut unul. Nu mai mișca, nu mai are șansă contra boc. contra sold un diamond. It's like a diamond. Când ne găsim, eu cum am găsit diamantul și nu sunt cap de toita. 7, 7. 6, 7, 7, 6, 8, 6, 6, 1. Da, și o să luminăm un pic. Da, și eu mă gândeam să pun aici torșele pe bariere. Eu mă duc în torneu frumos. care... Da, mă gândeam să pun torțele pe bariere. Să fie frumos. Ai greșit. Nu. Nu, înainte. Acum mă duc în mină. Hop. O să-mi sparg uia. Și hopa. Gata. Așa este și luminat și este și frumos. Așa, Mi-am luat un pic de carbon și hai să minem. nu, să-ți iei... Ce-am eu mult. Lână? Da. Faci pat. Bun. Poate că nu mai e pentru că eu sunt furcios. Da, și să ne spuneți în comentarii dacă știți cum se cheamă modul cu pistoale. Da, în comentarii să ne spuneți cum se cheamă modul cu pistoale. Da, că noi vrem foarte mult de mult vrem să facem o scenă. Un episod. Nu, să facem o serie, cum să zic, da, o serie de Hunter Z, de Hunter Z. Nu știu dacă cunoașteți. Dacă nu cunoașteți, duceți-vă pe YouTube și scrieți Hunter, pauză, Z. Da. Știu că nu este util să vă zicem. Acum mă urc sus. Hai să nu este bun, nu am mult. 3 minute, asta e? Da. Da. Și mai fac un pic de torțe. Mai fac un pic torțe. Și hai, da. Am uitat să pun cufărele. Mie nu-mi place să fac un fel de, cum să zic, fel de gaură așa și pun chesturile înăuntru. Și aici pun trapdoor. Eu credeam că vrei să faci foc. Da, pentru că eu am atât să fac un mic foc. Da, dar nu servește. Am încercat în episoadele precedente, pardon, și n-a mers. Nu episoade. Da, ba da. Și n-a mers casa. Încercăm. Un pic, că după aia am pus lână și n-a mers. Închid ușile.
Am luat 6. Vinozoi! Un chest. Îl pun lângă Poți pe celălalt. noi! Nici nu te-am crezut. Da, știu. Oh. Tum, tum. De ce e lumina? Mă spune lava. Lava. Și ai găsit ce iron? Da. Știam eu. Mă întreb cum găsești. Îmi pun... Nu, stixurile alea peste îmi pun. Nu, Asta nu ți trebuie încă. Asta. Încă ce nu ți trebuie. Nu, asta îmi trebuie. Când o să mă duc într-o mină, o să le iau. Gata. Deci, hai. Să ne ducem să minăm. Eu cred că o să ies de mine. Eu cred că o să stau în mina asta din casă. Ai găsit un, nu? Nu. Ba da, mina asta care o fac. Care o faci pe asta nu e. Bun, pot să chem așa. Eu nu știu cum să chem. Un loc, o gaură. Ba da, am găsit o mină. Nu, n-ai găsit. Dar ai găsit una. Trebuie să pun cobblestone aici. Cum vorbești? Că... Bă... Da. Asta e normal. Pentru că așa putea. Că... B... O... Da... O... Să sperăm că găsesc ceva de interesant. Că găsești diamant, asta e bine. Să fii foarte interesant. E lavă? Sau ce e? Vreau să văd. E capul tău. Ce? Să. Da, e lavă. Da, și cum Mă duc. vreau să spun, poate că mai încolo o să fie Minecraft, numai că versiunea 12, poate că dacă merge la G27 să ne instalăm. Da, și o să facem... O să continuăm seria, doar că o să facem pe a 12. Cu canape. Cu canape, sorry. Nu, condiție. Da, condiție e un pic cam bizar. Nu e ciudat. Pentru că este în limba noastră. Mama, ce capra. Tu uite să uite. Da, am bicat. Și am găsit iron. Suntem la 8 minute. Să nu căzem lavă. E lavă? E lavă? Da, Nu știam. nu ți-am zis. Nu mi-a zis. Bun, poate că am zis. Mai mi-a cante. Ciocolată. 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 Bum, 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 bum. Ciocolată. Bum, What? bum, bum. Ce vreau să fac pâine? Nu, făceam 10. Nu. Yes.
I am the champion, my friend. Pentru că ai obosit la Da. Suntem la 10 minute. Să mai stăm un pic de tot. Și cred că o să încheiem încolo. Uite un pic. Da, eu acum mă duc, că nu știu unde. Te caut. Te caut. Să așteptăm. Când se închide, da, mă rog. Am găsit o foaie. Hai, basta. What? Acum luăm ironul înapoi, că dacă nu trebuia să așteptăm ani și ani până când se stinge. Încă un pic de iron. Dar vine noaptea. Să mai stăm un pic până la 12 minute. Atât. Crezi ce cred? Am găsit o mină mai profundă. Decât a mea. Și redstone. Asta. Mai ne vezi. Mai ne vezi. Nu știu cât. Oh, the diamond! Băi, am găsit diamond. I am the champion, my friend. Cred că o să încheiem pentru acest episod. Nu uitați să vă abonați și să dați like-uri. Pa, pa!